Salutare, am ajuns electoratul și bine v-am găsit la un episod din Forza Horizon 4, aici alături de prietenul meu, omologul meu, Bercea. Salutare, lumea grasule. Băi, băi, sper să se audă bine, pentru că de câteva zile am o mare, mare problemă la calculator și orice sunet îmi iese din calculator se aude robotizat, mai ales când vorbește Bercea, nu știu de ce. Și cât de curând trebuie să-i dau restart la Windows, dar nu am cum să-i dau acum și până nu-i dau... Trebuie. Nu o să-l rezolv. Astăzi, după cum am vorbit și în videoclipul de data trecută, bă, stai cu căruța aia ușor. Am zis că facem un videoclip foarte interesant, la modul că o să pun Corsa. Ia, țin aici, țin aici. O țin. Eee, vrei tu să te învârți în jurul meu repede. Da, o, că da. Și asta se învârte, dacă mă supăr, ia pun o să mă învârc, că mă învârc mai bine cu ea în jurul tău decât te învârți tu. Ia stai tu aici pe loc. Ești pregătit? Da. Stai, oh. Oh, că a văzut ghinionul. Mă, ce e petarda aia de mașină? Ia uite-te aici. Ia uite-o. Oh, că se vârte mai mișto ca ăla al tău. Nu e adevărat, ia uite aici. Da, băieți, nu uitați să apăsați butonul de like dacă vă place seria noastră de Forza Horizon și astăzi facem testul suprem. Am rămas plăcut impresionat data trecută de Corsa asta, cât de mișto se conducea. Și ce top speed avea și astăzi vreau să pun lângă M5-ul lui Grasu. Bă, nu știu, tu ai tracțiune doar spate sau ai 4x4? Doar spate, tati. Doar spate, tati. Hai să vedem doar spate, tati, dacă reușești să faci ceva. Vin aici lângă mine, te rog. Bă, pe plecare nu cred că am ce să fac. Bă, nu știu dacă de plecare, eu nu știu dacă faci în total. Da, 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 dă-te și tu. Asta e bine. Ia, ascultă. Sau aude mai mișto cursa asta. Nu e adevărat. Bă, da, altul face, altul face. Păi da, e sunetul de formulă, prostule, ia uzi. Păi ce mai e formulă, ce ai tu acolo? Păi da, motorul ăsta a fost proiectat de un inginer de Formula 1. Nu e așa, cum îl chema? Ia uzi. Antonio Pascal. Aia, cine știe. Băi, am aflat istoria Mercedes-Benz. Vezi că trebuie să te pregătești, lasă istoria Mercedes-Benz, mi-o spui după aia. Fii atent aici. Ce-ai, bă? Ce zici, grasule, de tărtăcuța mea? Nu mă face, că scot garda de fier la tine. Ia pune 4x4 pe ăsta. Că sunt tare curios. Deci sunt tare curios. Bă, deci păi pe acasă... Păi da, trebuie să-i dau și soab la motor. Păi de ce să-i dea, bă, soab la motor? Bine, mă, hai că-i lasă motorelul ăsta. Motorel? O, bă, că tot ai motor. Grasule, am 1.6 turbo pe ea, grasule. Da, bă, și-o am 500 de cai doar pe puntea din spate. Păi tocmai de aia zis să spui 4x4. Grasule, știai că ăsta, Carl Benz, a fost ăsta, că Mercedes-ul când s-au înființat, au fost 3. Pe unul chema, mă rog, Carl Benz și pe, și pe celălalt doi, nu mai țin minte, și pe fata unei dintre ei o chema Mercedes. Da. Și de aici vine Mercedes-Benz. Bă, grasule, nu știu, dar cursa asta e și mașină de drift și mașină de liniuțe. Bă, fii țar pe tar, da, e. Bă, uite și tu ce bine, ce driftești, ești nebun la cap. O tonă 100 are. Deci, băieți, mașina asta are o tonă 100, atâta i-am dus. Grasule, i-am pus niște jante de scădeau greutatea cu minus 12 kg, ești nebun. Poate să-i pun și o turbo. Pune și tu 4x4. Ia, auză. Hai, că nu mai tu n-ai rău de tot. Cât îi dădăși pe lounge? Costă, și pe alea. Păi n-ai ce... aveam deja pe ăștia. Păi n-ai ce să puneți, păi da. Bă, asta face popor. Dar nu ai făcut swap să mi-ai fi pus eu un V12. Bă, gros, vreau o cursă asta în realitate. E, te mănâncă acum, fraiere. Zici tu? Bă, nu știu cât de bine pleacă, dar eu am motorul ăsta, na. Într-un fel ar fi normal să mă faci, totuși. O fi a Corsa, puii mei, aha, dar totuși. Da, bă, dar asta e ușoară, pe asta mi-are o tonă 7-800. Păi nu știu, te uita și acolo cât are. Nu, dar pot să spun acum, stai așa. Eu zic imediat. My car. Stai că zic și eu că... Bă, e ușoară! A, da, bă, că i-am mai luat eu pe ta din greutate. Cât are? Are o tonă 400. Bă, aproape de 1500. Câți newton-metri ai? Câți newton-metri ai? Stai așa. Tot acolo îi scrie. Car. Stai așa. Am 682. 926 am. Și power? Și kilo... 547. Nu, 498. Dar oricum, păi newton-metri... Păi da, bă, aveți, păi tu ai cuplu, mâncați. Bă, dar deci, hai, vină, a început, îmi las, o ratară.
900 de newtonmetri grasule pe cotoarba asta. Dar nu înțeleg de unde ați iau newtonmetri, sincer. Bă, chiar nici eu nu știu, că nu-i fiind diesel. Bă, dar e frumușică așa. Bă, e simpatică rău. Bă, dar are tot volanul în șanță. Păi de ce? Nu știu, așa mi-am câștigat-o. A, da, că e Vauxhall. Da, e Vauxhall, dar așa am câștigat-o. Bă, ce ascuțitoare. Vezi? Ia uză. Face și popcorn. Ești pregătit grasele cu bătrânul M5. Hai. O, ce o dai așa din față? Pișeam aș pe tine. Ce, mă, nu mă mișcai? Ia, stai așa, cabine, altceva. Ascuțitoare. Bă, ce ți-am zis că asta e cea mai mișto mașină de liniuțe pe care o am. Ia, hai, mă, acum, hai. Bă, ce mașină îți lași? Stai că nu acum, păi nu ai și una cu swap cu ăștia. Păi cu swap cu ăștia, păi dar fă, bă, și tu o mașină de calibru ăștia, nu veni tu la mine acum cu Lamborghini. Nu veni cu Lamborghini. A, nu, veni și cu un M6. Nu? Păi da. A, păi ce vrea să fac M6, deci nebun, cu M6 păi, nu am făcut. Păi tu nu zici cum pleacă ascuțitoarea aia. Păi pleacă, bă, dar după aia mă iei, că asta mai mult de, nu știu cât luai cu ea până la final. Hai, mă, hai, vină încă, hai. Vin, bă, dar nu-i corect. Ia uite bestia supremă. Ar fi culmea să te fac, ce pui mei? Pe șaorma ceva, un rău de mătări. Păi... A, chiar, șaorma aia, cât mi-o dai de acum, o săptămână? Ce șaorma, păi trebuie să-mi dai și tu mie aici, că te-ai făcut de răsocorsa păi cu BMW-ul tău. Ești pregătit grasul? Hai. Ascuțitoarea. Bă, te duci prea în față, bă. Și în față asta față de mine. A, nu fusese pe fază. De chiar să l-am prost. Dacă te duci prea în față, dăneam să mă uit că erai mult mai în față decât mine. Mai vrei era să mai mult mai în față. Vrei să mai și furi acum după ce că ai mașină mai puternică, săracule. Păi tot eu sunt săracul. Tu ai o Corsa. Dar n-am doar o Corsa, acum în episodul ăsta am o Corsa. Ia uzi. Na, fraiere. Ce ascuțitoare au, iau de aici rechinul. Rechinul, bă, ho. Dacă te fac, îmi dai ușorma, da? Da, mă, da, ia uzi, mă. Cu Corsa ești nebun. A, da, atunci nu mai fac. Pă, dă-mă, dracule, dă-te că ține de aici, nu mai, gata. Ce să se mai țină, că-ți lua și tu, puii mei, cât overall are mașina aia? N-are mult. E, n-are, are aproape 990, nu? Nu, 953. Păi și asta are 900. Păi ce vrei, mă? Păi ia te-mă să iau o mașină de 900. Ia și tu, nu știu, dar nu neapărat de 900, o mașină care crezi în ea, dar nu chiar M6, că cu ăsta m-ai făcut și cu R7-le. Băi, am berlinta de aia veche, mă cac pe ea. Nu, dar îmi place mult de tot cu cioaba asta mică pe 4 roți. 999, merge? Nu. 966. Cât a voi asta voi mult. 958. Zim ce mașină. Bă, hai frate, credeam că asta are mai puțin. Fii atent ce-ți iau aici, frate. Iată mă, îți iau mașina de 897. Care e aia? O vezi acum. N-am condus-o în viața mea, jur. E prima oară când o luai. Ce mașină? Bă, dă-mă, dracu! Ce mă? Ce e acolo? Te mănânc! Bă, tu veni și cu dubița dubașă! Aoleo. Dar tu știi ce e asta? Da, e mașina de aia de hipioți. Păi asta e mașina specială de drag. A, păi ce pui mei, bă, să-ți lași dubița după și uite-te la ea. Autulea. Doldola. Și interior cu e, bă, gare. Uite grasă ea. Ia uză. Bă, că cred că mă faci cum aia, dacă zici că e specială de drag. Te uiți și tu cât iei până la final, gen. Când dai în cameră. Hai, mai. Ce să-i faci, lua aia, bă? Tu mă crezi că asta-ți face M6-le? Aia. Da, o pișe. Păi da, bă, dar e mașină 263. Specială. 263. Ești nebun la cap. Bă, asta nu are tot. Bă, și atenție că nu-i tunată. Zici tu că nu-i tunată?
Da, da, se duce mult pe pe-a întâia asta, mă, ia, iau puțin, că vreau să văd așa. Asta mea pe-a întâia se duce cam 7-8. Cum-ți faci, mă, mașina asta de drag? Event. Pe 100 în a întâia, a doua 130. Păi nebună, e mult mâncați, și asta mea se duce 7-8 pe-a întâia. Până la 100 mai e. Dar oricum, voi să băieți, sunt plăcut impresiunea de, de cursa asta. Tu n-ai R7, nu? A? N-am. Că nu știu, ce am așa o vagă impresie că... Da, am R8. Bă, da, dar R8-ul nu era mai bun parcă ca R7-le. Bă, pe plecare nu. Pe plecare nu, dar oricum. Crezi că R8-ul nu făcea seria aceasta de la al tău care l-ai? Ba, da, îl faci. Păi și atunci. Păi sper car, mă, ce vrei. Asta zic, nu, n-are rost. Bă, și, bă, și mașina asta mea e stoc, bă. Adică, înțelegi tu, adică nu că da. E stoc, dar n-am tu dat-o eu. Un A6, un ceva ai? Bă, eu n-am Audi, am doar un R8, un căcat. E, te iau Bentley-ul, 924, dacă vrei. Ia Bentley-ul ăla, chiar sunt curios. Bă, dar îmi place mult de tot cum se controlează, bine. Bă, pe... fii tar pe tarda aia. Bă, handling-ul e praf la aia. Zici tu? Că pleacă repede asta. Nu știu, grasule, dar o să fie, o să fie treabă bună. Sper, băieți, să nu se fie auzit prost. Dacă s-a auzit prost, mă scuzați, dar nu am cum să-l pun altfel, că trebuie să, trebuie să repar calculatorul ăsta. Hai, vino repede aici, dacă vii repede, facem și dinuța. Hai. Hai, Bentley, hai de timpul la mea. Nu că te mă depărtez, mă depărtez. Da, bă, bă. Bă, grasule, zisei că pișcoțelul ăsta e rău de tot. Dar nu înțeleg de ce. Că ea face parte dintr-o categorie destul de slabă, știi, de mașini. Păi dar e foarte ușoară, ce vrei, dragii mei. Mi-au zis băieții că și golful ăla 4, că dacă îl tunezi e bun de liniuțe. Bă, dar eu am câștigat, fii atent, la Wispin un golf 7 sau 8. Așa. Mi-au zis băieții că e o groază de bani, că e foarte rar. Și? Păi și ia să văd dacă mă duc eu să-l vând. Păi vezi întâi cât e. Că l-aș vinde, îți dai seama. Dar dacă iau o cap pe E46 2-3 milioane. Auto Show, bă, da, știu că la Auto Show dacă te uiți, nu știu pe ce trebuia să pleci. Filter. Am început în șoaca, bă. Owned. Sunt gen, poți cumva să faci și să te uiți gen la mașinile care sunt gratis. Dar nu mai știu cum făceai. Dai acolo, la free, ce e așa? Păi greu. Da, la unde e free-ul? Unde scrie free? Când dai să cauți mașini, așa? Cars. Și vezi acolo că e unde la pe jos și scrie... Sort, aici să fie. Manufacture value, nu? E filter, da? Și cum zici că trebuie să fie? Affordable, unul, non-toned. Retro, super, culture, hot, super. Să-mi bat picioarele, știu care cum sunt grăsule. Nu știu unde sunt alea free. Mi-au zis copiii și am uitat care erau alea free. Că știu că am o grămadă de mașini free pe aici, pe undeva. Uite, mă, eu am golful ăsta. Oleu, grăsul e aici un Alfa Romeo de 10 milioane de bănuți, ești de bun la cap. Bă, mă, ce dracu e. Am și un Aston Martin din 2018, vintage. Păi nu mai știu cum trebuia să le văd pe alea gratis. Pupă, mă, ceacă, deci, grasule. Da, mă, dă-o dreagă, să nu știți că eu le-am găsit toată. Păi și eu le-am găsit toată și nu mai știu de unde. Aia e bereaua. Filter! Așa, Free Cars! Unde scrie Free Cars? Trebuia să fie pe aici. Păi asta zic, că nu e. Că mă uitai și eu la filtre și nu scrie nimic de Free Cars. Uite, nu e nimic de Free Cars aici. E, te, mă, îi dai acolo, prostea. O zi. Dai pe short. Și dai la să o sorteze în funcție de valoare. Value, da. Da, uite, și-ți la 0 cr. Băi, am multe aici gratis, grasule. Eu n-am multe. Am un Jaguar din 2010, mișto. Zero... Bă, e ăsta alu James Bond, Jaguarul ăsta. James Bond, gaură coasă. Ăla, mamă, avem și aici McLaren Spider. Grasule, am un Gallardo decapotabil. Te cași pe-a. Ce aibă, mă, câte mașini am aici. Fantezii. Nici un Camaro. Grasule, Civic, cât de curând îmi cumpăr o berlineta. Păi există berlineta aici, cred că există. Da.
Las multe, frimă. Ia să-mi iau eu. Mi-au eu galardul ăsta pentru episodul de data viitoare, eventual. Băieți, nu o să vi-l arăt acum, o să vi-l arăt mai mult ca sigur în episodul de data viitoare. O să-l iau, nu, că l-a tunat unul de la FC Barcelona, nu iau tuningul ăsta. Corect, așa te vreau să-l dau. Păi nu, dar e unul care avea o poză cu FC Barcelona. Ce pui mie asta, FC Barcelona, uștule? Da, băieți, cam atât să fie cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați și un like și ne desigur o să ne vedem data viitoare. Vă pup, pa, pa!